ce am găsit? Am găsit o cameră. Ia mă! Ziceți ceva. Ce să zicem moartă? Așa Orice. șușa mea este despre sataniștii de la noi din oraș. Hai, zine ceva. Fii ceva la cameră. Ce faci, filmezi? Filmăm? Filmezi? Bine, hai! Bună! Am găsit camera asta acum 2 zile pe Maidan și o să fac un film despre prietenii mei și până mergem noi și ce mișto suntem. Hei, fac un film despre voi. Iar ai venit cu aia după tine moartă, oprește, să se oprească. Stai mă, eu, lasă-mă! Îți place să fii filmată? Mie. Putem să intrăm? Nu mai. Au renovat-o. Când a fost prima oară aici? Oprește-mă aia! Asta pula mea, dă-te morții tăi. Când am fost prima oară? În 91 parcă. Ca pe atunci era ca dracu pe aici. Părăsite 50 de ani, dărăpânături, gunoaie, pula. Și ce făceam aici? Ce să facem? Uitam pe ăsta. Ce să facem? Făceam ce făceam în fiecare zi. Mâncam, beam, fumam, scriam. Ai mâncat pisica? Am mâncat eu. Ăsta mâncam fiecare zi. Tu mâncai, mă, de tempura mea de aici. Amândoi mâncam. Și tu mâncai moartă. Tu Și mâncai. eu am mâncat. Ce mâncăm de la pisică? Da, doar mațele. Hai să vedem ce mai e pe aici. Să vedem că a rămas vreo desen de la noi. Un cran, tot. Fă-mi zoom pe ochi. Acum se vede, dar zic în verde fără aceeași nuanță. Prin anii 80 și 90 deja se răspândise o panică generală privind aceste grupări sataniste, mai ales în zona de sud a Bucureștiului. La acea vreme, mama mea era foarte speriată de aceste grupări oculte, pentru care nu cumva să fiu eu însumi racolat sau ademenit în capcana infernului. Erau niște băieții dubioși la mine în liceu care arătau cam dark, erau îmbrăcați ca niște metaliști, no offense, dar nu prea știam eu multe pe vremea aia. Și na, majoritatea oamenilor îi puneau la cos cumva, nu prea erau populari. Semnătura ta? Am venit, mă, asta că facem o rețetă aici. Dacă vreți să vă faceți un cocktail pentru prietenii voștri sataniști, prietenii voștri cei mai buni sataniști, Ca să înțeleagă că noi nu vrem să facem rău. dar și pentru legături demonice, se ia o sticlă foarte veche, niște antigel, carmol, după aia se ia urină de femeie. Iată asta? Da. Ok. De ieri? Nu de azi. Ok. Nu e bună dacă e de ieri, mă, că nu mai duce sarea. Așa. Și urină de bărbat. Dacă se poate și bărbat câine, așa, ar Bă, mie băiete, Ai bă, pus? băiete! Da, da, e. Și se bagă. Da, am prins tot. Cum? Hai, mă, mai Cât filmez e mult, mă. Stai că trebuie să o încantez un pic. Dă și mie. Cum ai ieșit?
N-ai nevoie de ajutorul nimănui decât noi până aici. Bag pula în spitale, școli, nimeni nu ajută, doar noi aici. It's going to be based on several factors. Consumau băuturi alcoolice până la refuz. După care omorau brutal câini, răsturnau și distrugeau crucile din cimitire, aprindeau focuri în locuri cât mai întunecate pentru a-și începe așa zisul ritual, stropindu-și victimele cu un sânge de om sau cu sânge de animale. A fost un caz celebru, mă rog, a apărut în presa vremii și e recunoscut, se întâmpla în 95 sau 96, cred, când un satanist urmărit general pentru tot felul de profanări de vorbite și chestii de genul ăsta, un anume R.C. Gabriel, a fost găsit noaptea în cimitir cu niște lumânări și o halcă de carne înfiptă într-un băț. Acum, halca aia a fost de la vreun animal pe care l-o fi omorât pe aici sau vreun cadavru desumat. Asta nu mai țin minte. Sau nici nu știu dacă am știut. Cert e că l-au reținut pe acest om și când l-au dus la secția de poliție, a făcut pe el și a început să-și mănânce fecalele. Cred că din punct de vedere al legăturii dintre satanism și ce s-a întâmplat în România, odată cu căderea comunismului, ar putea fi vorba de o lipsă a autorității care a apărut și care a creat oarecum un mediu potrivit pentru genul ăsta de acest gen de manifestări. Hai să stau un pic? Hai, sărim? Hai! Așa, suntem la Casa Radio, unde acum un an a murit o prietenă de-a Acum 2 noastră. ani, dar n-am murit în 92. Da, eram cu toții studenți pe atunci, la litere, și ne-am gândit într-o zi să-i facem o glumă. I-am scris o scrisoare, parcă tu i-ai scris-o, nu? Da, da. În care ziceam că prietenul ei, Mihai, se desparte de ea și scrisoarea era ca din partea lui și a găsit-o undeva se întâmpla înainte de vacanța de iarnă, 17-18 decembrie. A găsit scrisoarea, după școală a venit aici la Casa Radio, a luat 2 folii de rumparchină. Așa credea că se omoară. Și-a luat-o somnul aici, între etaje, s-a trezit de dimineață înghețată și-a dat seama că nu s-a sinucis și-a tăiat venele cu ciop. A stat acolo ore întregi, a sângerat până a găsit unul care vine să se pișe. El a chemat și salvarea, dar Dana a murit într-un spre spital. Dar atunci nu ne mai adunăm pe aici, că nu mai e ce a fost și oricum vine și poliția în controale. Deci asta a fost perioada Romparchin. Perioada Romparchin, mă rog, așa i-a spus SRI-ul. SRI-ul a scos singurul document oficial publicat vreodată în România despre acest fenomen satanist. Și acest raport a fost publicat în 2001 și acoperă perioada anilor 90. Iar prima perioadă a fenomenului satanist în România este între 1993 și 1995.
Și se numește perioada Roparkin pentru că, mă rog, atunci au fost descoperite pastilele astea de Parkinson care aveau și acest efect halucinogen în combinație cu alcool. Iar oamenii ăștia, primii sataniști, erau de fapt niște homeless, niște oameni fără adăpost care cumva au adoptat ceea ce ei au crezut că e o filozofie, satanismul, astfel încât să-și legitimeze tot felul de activități foarte agresive și violente, care cumva reprezentau așa un miraj în anii 90. Este posibil să fie vorba de nevoia de apartenență până la urmă. Pentru că asta este o nevoie cumva principală umană, de a aparține unui grup. Iar măsura în care simți că ești în afară, chestia asta chiar poate crea o stare de disconfort. Ori pentru oamenii ăștia, băutul, drogurile, toate lucrurile pe care le făceau, care țineau de satanism sau poate țineau pur și simplu de căutarea unor satisfacții și a unor plăceri, mă rog, toate îi făceau cumva să simtă că aparțin. Chestia asta oricând fiind o formă totuși de afirmare până la urmă pentru ei, pentru că de-abia atunci ei căpătau ceea ce simțeau că îi face și pe ei special și unici și le dădea putere până la urmă, poate chiar în mediul lor și în raport și cu ceilalți, pentru că simțeau că au acel ceva în plus față de oamenii din jur. Filmează-ne aici un pic. Vino. Hai! Hai odată! Suntem, mă! Suntem la Chiaj, la foc! Mai stăm mult aici sau intrăm? Ioana! Lasă ferește puțin. Mai vă pictați mult sau? Și intrăm? Intrăm? Hai! Hai că pierdem. Ne așteaptă Domnul! Aici în spate este crematoriul Cenușa, un alt loc catalogat în anii 90 de media vremii ca fiind unul al sataniștilor. În realitate, copiii de aici din cartier, după viilor sau din tineretului, veneau la crematoriu și pândeau o ușă deschisă, astfel încât să intre și să fure urnele din crematoriu. Acum, ce făceau cu urnele astea, n-am înțeles niciodată, că îi întrebam și spuneam, băi, ce faceți cu ele? Că e cenușă înăuntru. Nu, că suntem curioși, că ne jucăm cu ele, că spargem plăcerea de marmură, tot felul de jocuri de copii. Crematoriul nu a mai funcționat de la începutul anilor 90, pentru că a fost un mare scandal la Revoluția din 89 și în continuare există această bănuială neconfirmată că s-ar fi ars niște cadavre aduse din țară aici la crematoriu. Cert este că la câțiva ani după Revoluție, crematoriul s-a închis și astfel, fiind un loc părăsit, s-au creat tot felul de mitologii despre sataniștii de la crematoriul Cenușa. În realitate, despre satanism în România nu există niciun fel de istorie scrisă și concretă. Singura mărturie a acestor acte stă în raportul SRI din anul 2001, în care satanismul a fost împărțit în 3 perioade, din 1993 până în 1995, 1995, 1998 și 1998
până la momentul la care el a fost scris, respectiv 2001. În concluzie, actele sataniste sau așa zis sataniste de la începutul anilor 90 s-au diminuat treptat până spre 1998, iar după 1998, concluzia Serviciului Român de Informație a fost că sataniștii care obișnuiau să tranșeze pisici și câini și tot felul de animale s-au mutat ușor pe internet.